Bună și spor la fraguri, eu sunt Amistadian. Deocamdată astea vor fi echipele, ar mai trebui să intre, uitați. Tot ne dă de cap un Nicu Boss, i-am dat bani, dar schimb IP-ul, își dezinstalează counter-ul și intră iarăși, tot e enervant. I-am dat kick de 100 de ori, dar el tot intră ca butul. Băieți, am început filmarea, haideți după mine. Care e lângă mine? Stai aici lângă mine. E Silviu, stai aici, Silviu, vin după mine. Bă, fraților, uitați-o leac ce fac ăștia cu noi. Haideți. Stai aici, aia, unde te duci? Hai, stați lipiți aici, aia. Hai, Silviu. Hai, încet, împreună, hai. Hapciu! Băi, scuzați-mă. Se pare că sunt un pic răcit. Face mama mă și am că răcit. Deci, după cum v-am zis în prezentare, mai am 3 HP, băieți. Am varză treaba. După cum v-am zis în prezentare, o să facem echipe de 5 câte 5, dar stă-te, bă. Da, și da, și-a făcut cu se dă kick lui Nicu Boss. Se pare că nu se poate. El tot intră, uitați-vă leac ce enervant este. L-am împușcat, da, după cum vedeți. Da, mersi. Așa. L-am putut lua, deci am făcut rost de un server, uitați-vă, e același nume cu canalul nostru. Yay! Am Game Stadium Pro Channel. Dacă nu subscribe, chiar dacă nu cine știe ce videoclipurile. Și acest videoclip s-ar putea să-l film, nu că s-ar putea, sigur o să-l filmăm iarăși în miniatură, deoarece nu știu ce are programul, trebuie să niște setări dollar ping, mă rog, la programul cu care filmez. Suntem aici toți, suntem toți. Așa vom juca totdeauna în grup, poate chiar și mai lipit. L-am împușcat, Marchidan stă la pândă și am zis că eu în videoclipurile mele nu vreau pândar, dar el nu înțelege. L-am împușcat și pe acest omuleț. Vorbesc ca cârnatul, ca virgulă cârnatul. Mă să leacă sus aici. Să stau la pândă. După cum vedeți, mi-a zis la counter-ul, nu mai este același counter pe care l-am avut când am făcut prezentarea seriei de CS, de Counter-Strike, fraților. Fiți bărbați, vorbiți ca bărbați. Așa. Și ce să zic, grafica este mult mai bună, dar am ceva lag atunci când sunt oameni pe server. Stați un pic să-l așteptăm și pe Sky, haideți să. Suntem echipa acum 3 pe 3, așa vom filma acest episod. O să fie ceva acțiune. În acest episod să vă zic și ce am eu de gând să mai facem. Și ce să vă... Bomba a fost plantată. O luăm pe calea mai scurtă. Ei sunt 3. Nu știu ce au vorbit ei, ce vor să fac sau ce discută ei în prezent. Sigur discută și ei ceva. M-a luat, fraților, 52 rații am luat. Asta e și viața, nu? Se descurcă, frații mei. Am trăit pentru voi. Am murit pentru ei, da. Ce să vă zic altceva, deci după cum vedeți, este un pic de lag. Nu știu sonorul dacă îi da cam tare. S-ar putea da să fie dat cam tare. Și pentru asta mi-aș cere scuze dacă așa. Și astea vor fi echipele deocamdată. Jucăm pe acest server, am gestat creat de Marx. Numele lui, porecla de care o punem noi este Marchidan. Mulțumim lui pentru că ne-a ajutat cu acest server. Amori! L-a luat Silvic după ce am luat eu o grămadă de viață. Am luat și pe ăsta. Se pare că facem schimb de arme. Nu prea joacă în grup ei. Inițial mai trebuiau să vie 2 persoane și cu 2 trebuiau să mai intre 4 persoane. 2 în echipă la noi. Da, 2 în echipă la noi și 2 în echipă la ei.
Dar se pare că acele persoane n-au fost prezente pe Facebook. Și de asta n-au intrat. Le-am zis la ce ore să intre și n-au fost acolo prezenți în pisicii mame lor. O să-i dau head. Mi-a dat el head. Bă, mi-a dat Marchidan head. După cum v-am zis, dar în continuare v-am rugat dacă aveți ne sponsorizați cu un server, sponsorizați-ne pentru că vrem server la care ne puteți da admin. Inițial serverul ăsta va fi jucat doar pe această mapă și doar pe această mapă, da, auzi bine, doar pe această mapă. Este The Dust 2, simplu, The Dust 2. Ce pot să vă mai zic? Nu știu de ce, dar miniatura asta mă enervează și pe mine. Sper să vă placă noul meu counter. Dacă nu vă place, lăsați un comentariu. Sau dacă vă place, iar lăsați un comentariu. O să vă lăs link-ul în descriere de unde îl puteți descărca. Și cu acest videoclip o să vă arăt link-ul în descriere de unde puteți să ne accesați pe Facebook. Pe mine și pe Bye Bye Sky. Ai de capul meu, te unde stătea la până Marchidan. Ue, dar era să... Soarta, nu? Nu vorbesc cu ea cam tuturi, dar... înțelegeți-mă că și joc și filmez și trebuie să fiu cu voi în același timp, frații mei. Se pare că mi-a dat această armă, știu, arată cam ciudat, dar e... Trage fain, uitați-o leac. Nici o treabă, nu? Așa că... Băi, dar unde Sky? L-am pierdut pe Sky! În fine, uitați un pic cum carcă. Puia, Camelia și Georgia. Bă, s-a dus Sky și au murit pe toți ăia, bă, ce rău. Danny se pare că a ieșit, ceea ce nu mi se pare prea corect. I-am zis să nu iasă. Ai de capul meu. A să intri el din nou, sper. Nu știu. Sky e dead. What the fuck, Sky is dead. De ce n-a zis că what the fuck Sky is dead? Mai este Marchidan care el e pândar de când. Și l-am luat. Stau la pândă, le-am zis să nu stai la pândă. Unde pana mea a pus bomba aia? Are 100% viață. Dă să văd, poate are o armă mai bună asta. Bă, dar stai că el nu stătea la pândă aici. Ce fac eu, mă? Ah, n-am. După mine, băieți, după mine, hai, go! N-am ce să fac dacă sunteți în minus. Nu știu. Ah, hai, te așteptăm, dar ce nu zic că ești în spate? Se polea. Haideți, undeva stau ei. Marchidan stă la pândă, altceva n-are de făcut. Pun pariu ca el acum plantează bomba. Acesta este Sky, acesta este Silvix. Sau Silviu pe numele lui. Sky este Vlad, v-am zis, eu sunt Flavius, de fapt Amistadian. Pana mea ne-a păcălit cu bombă. Ne-a păcălit cu bomba, băi, haha. Ce să zic? Ei sunt în minus, da, trebuie să... Se bat acolo ei, eu dau defuse la bombă. Se pare că va exploda, în mutra mea nu n-a explodat. Ha, la fix l-am pușcat și Sky pe Silvi, și eu pe doamne pe Silvi. Stați, domnilor, să ne luăm la digăl pe acest counter. Rămâneți buți. Eu te mamă, ce digăl avem. E tărgălaș, nu? Eu te grenad aici, bă. 2 pe 3, n-ai ce face. N-am ce să-i zaci, de unde pot? Bă, unde e Sky? Treci în bază la noi, unde stai? Acum. Ha, vine, acum! Ce drăgălaș e acest căflaș, na? La tine? Dar unde este acest Sky? Mă, nu știu ce tot are de gălos. Uite.
Da, văd! Ce mă la început? I-am tras un lonțișor cu digălu. Bă, trebuie să-i dăm... Bun, Silvix, bun! Habar n-am cine isă, o să-i dăm bani acum. I-am zis lui Marchi să-i dăie bani acum aia. Lasă unul. Flavius, lasă unul. Ce să lăs? Unul din jucători. Bravo, Silviu, după ce l-am gântit îți... Bă, s-a despărțit grupul de mine. Da, știu unde sunt. La baza A? Păi așa ziceți. Se pare că e o luptă crâncenă aici, băieți. Foarte crâncenă lupta. Cum pare că stau aici ascuns ăștia? Bine că am diffuse kit-ul ăla și pot să o dezamorsez rapid. Toți au murit. Isă ăla mă enervează. Deja nu știu cine îi. I-am zis să nu-l oprească, filmezi ce boala, faci ce crede aici. No, aici ce boala, aici noi suntem. Cine-i ăsta care să crede? Silviu, baza A! Baza A, noi suntem în baza A, vinim acum spre tine. Eu am murit deja, nu pot să te ajut. Așa, haideți că începem o nouă bătălie. Scuzați-mă că n-am vorbit timpul ăsta. Ce pot să vă mai zic pe Facebook? Dați-mă, băulea, că nu opresc filmarea. E cu acest copil. Opa, hopa. Am flash. Am orbit și eu. Haideți pe mine. Bă, mi-a dat headshot. Nu contează, suntem 4. Suntem 3 pe 4. Dar cel mai bun e că noi suntem tari. Asta e faza, nu? După cum v-am zis, Facebook-ul meu și al lui Sky vor fi puse în descriere. Ce altceva? O să vă pun în descriere și de unde am eu acest Counter-Strike. Dați un subscribe acolo, ia micut, vă rog frumos. Dați comentarii, puteți să faceți-ne apropo. Dacă vedeți acest videoclip, vă rog frumos să vă uitați și la prezentare. Da, este puțin în lag și vă rog frumos să vă uitați la prezentare. Vă rog, și ce să vă mai zic? Altceva, totul... Na, totul este zis, altceva, totul este zis. Ce să vă mai zic? Spor la fraguri în continuare. Aceștia, deci stați, înainte de vă lua adio, vreau să zic că Amistadian, Sky, Silvix, MR, Yo-Yo, Chris Shafty sau cum îl cheamă pe și Marx, sunt ai noștri, Is este habar n-am cine, o să vedem cine este, vă pup, spor la fraguri în continuare, adios!